îmi pun pe hârtie următorul videoclip care va fi, să și zic despre ce, mi-am dat seama că vreau să împărtășesc cu toată lumea modul, adică foarte, uite, mi-au ieșit 8 obiceiuri sănătoase ca să avem o casă curată, aerisită și sănătoasă. Despre obiceiuri sănătoase, toată lumea îți spune ce fac în privința corpului lor. Apă, mâncare, somn, mișcare, exercițiu. Nu știu dacă am întâlnit vreodată o persoană care să își dea seama că contează foarte mult și mediul înconjurător și petrecem foarte multe ore acasă. Eu am realizat că este important pentru mine să avem aer curat în casă, să fie casa liberă de praf și de toate alea. Am pregătit micul dejun lui AJ, ei au și mâncat, dar eu am zis ok, mai am. Începem cu aerisitul camerelor. Ceea ce facem noi este să deschidem geamurile dimineața după ce ne trezim, să intre aer curat în casă, lăsăm geamurile deschise jumătate de o oră, chiar toată ziua dacă este vară și frumos. Dacă sunteți la parter sau etajul 1 și trăiți într-o zonă aglomerată cu mult trafic, lăsați geamul deschis numai 10 minute dimineața, în jurul orei 5 dimineața, pentru că traficul nu este așa greu, sau seara târziu după ce traficul se mai relaxează, după 9 seara sau 10 seara. Am observat că ne odihnim mai bine dacă seara înainte de culcare deschidem geamul, dormi mai liniștit, nu te foiești atât de mult, creierul se oxigenează mult mai ușor, n-ai coșmaruri și toată lumea e fericită. Deci aerisiți dimineața și seara înainte de culcare. Nu intrați în casă încălțați. Noi am trăit în România și am fost obișnuiți că e și o formă de respect să-ți lași pantofii, să te descalți la ușă, dar de când ne-am mutat aici am observat că ăsta nu este un obicei care se practică aici și lumea obișnuiește să intre încălțați. Pe mine, sinceră să fiu, mă îngrozește lucrul ăsta pentru că pe talpa pantofilor noștri sunt tot felul de mizerii, de la guma altuia de mestecat în care am călcat fără să ne dăm seama, la poate niște salivă, germeni, bacterii și tot felul de chestii. Nu faceți asta, nu împrumutați asta, știu că vedeți în filme, în telenovele, nu este nimic fancy, nu este nimic la modă. Când vă descălțați este un respect față de voi, față de casa voastră, față de sănătatea voastră și un respect față de cei la care vă duceți în vizită. Așa că noi ne descălțăm la ușă atunci când avem invitații, rugăm frumos, fără supărare, să se descalțe la ușă și de când avem copil, e cea mai bună scuză, copilul se joacă mult pe jos. Mă, da, focusul nostru. Lasă-mă că lasă schimbă, mă. Are you sure? Dacă sunteți una dintre persoanele care iau mijlocul de transport în comun și vă puneți rucsacul, poșeta sau poate chiar sacoșele de cumpărături pe podeaua autobuzului sau a metroului, vă rog din suflet, când ajungeți acasă, nu puneți pe masa voastră sau pe orice altă suprafață în afară de podeaua, acolo unde vă lăsați de fapt și pantofii, pentru că este exact același lucru ca și cum ți-ai pune pantofii pe masă. Este același transfer de bacterii, de mizerii pe care mă îndoiesc că îl vreți. Noi ne asigurăm că cel puțin o dată pe săptămână spălăm parchetul în holul de la intrare, nu care cumva să facem transferul de pe picioare în restul casei. Ceea ce facem noi și ne-am obișnuit când venim cu cumpărăturile din oraș, întotdeauna ținem sacoșa în mână, punem toate produsele pe masă, aruncăm sacoșa, o reciclăm sau o strângem și o folosim altă dată. Nu punem niciodată sacoșa nici măcar pe scaun și ca să vă simțiți mai bine, trebuie să beți un pahar de vin. Un alt lucru pe care trebuie să-l facem des este să aspirăm și să ștergem praful des. La noi în casa asta este o operațiune, cel puțin aspiratul, pe care o face Adrian, o face bine și o face des. Eu aș spune, în mod normal, o dată pe săptămână ar trebui să fie suficient, dar el îmi face surpriza, s-ar putea de 2, de 3 ori pe săptămână să pur și simplu vrea să aspire, ceea ce este foarte, foarte bine din punctul meu de vedere. Când eram singur, fără AJ, aspirăm o dată pe săptămână. Acum AJ se joacă foarte mult pe jos, stă cu fața lipită de covor. Este modul în care ne asigurăm că nu avem praf în mochetă. Adrian aspiră, eu șterg praful, cam așa împărțim treburile. Șterg praful foarte des și mă asigur să șterg nu doar de unde se vede, ci cam de peste tot. Dacă avem cărți, încerc să mi le scutur cât de bine posibil, pentru că dacă nu controlăm foarte bine praful poate declanșa niște probleme de sănătate, cum ar fi astmul. Calitatea aerului de la voi din casă este foarte, foarte importantă pentru sănătatea voastră. Următorul sfat pentru voi este curățarea filtrelor la aerul condiționat.
Noi aici avem aerul condiționat direct montat în geam, scoatem filtrul, îl spălăm la chiuvetă cu apă rece și îl punem la loc. În acest fel evităm praful care vine de afară să intre în casă. Dați grătarul la o parte, înăuntru este filtrul, îl luați, îl spălați. Asta este o operațiune pe care noi o facem cam o dată la 2 săptămâni. Pe timp de vară, când aerul condiționat merge aproape tot timpul, și ziua și noaptea, curățăm filtrele la 2 săptămâni ca să fim siguri că sunt într-adevăr așa curate cum ar trebui să fie și aerul din casa noastră este cu adevărat curat și nu poartă tot felul de acarieni și chestii la care nici măcar nu vreau să mă gândesc acum. Încă un lucru pe care v-aș sfătui să-l faceți pentru a fi sigur că aveți o casă super sănătoasă și curată ar fi să treceți de la folosirea produselor de curățare pe care le cumpărați din comerț, care au foarte multe chimicale în ele și sunt nocive pentru noi, să treceți la folosirea produselor de curățare pe care le faci în casă. Ceea ce folosim noi este un amestec de soluție de oțet și apă. Vă preocupați de mirosul de oțet pentru că dispare imediat ce se usucă suprafața și un alt lucru pe care cineva ne l-a sugerat a fost să fierbem niște coși de portocală împreună cu coși de lămâie și în apa aia să o amestecăm cu oțetul. Nici nu mai simți mirosul de oțet nici măcar tu când șprezi și cureți suprafețele. Tot ce simți este mirosul puțin suav de portocală. Ați văzut în videoclipul anterior, am turnat foarte mult bicarbonat pe covoare, am lăsat o oră să pătrundă bicarbonatul în covor și după aia am aspirat bine. În felul ăsta se curăță covorul de tot felul de acarien, de miros, miroase foarte frumos covorul după ce termin de aspirat și în felul ăsta nu dau cu soluții pe covor. Cel puțin în cazul nostru, AJ este la vârsta la care mânuțele lui sunt peste tot, la tot unde vă puteți gândi, orice suprafață din casa asta, el are mânuțele acolo. Și apoi foarte des bagă mânuțele în gură sau vine la bucătărie să mănânce ceva. Ultimul lucru pe care aș vrea este ca el să bage în gură produsele de curățat chimice, cu multe chimicale, pe care eu le-aș fi folosit să șterg mobila. Și după ce folosim bicarbonatul, ai observat că covorul miroase a nou. Vă jur, Da. deci am fost șocată. Miroase a nou. Folosim bicarbonatul cam o dată pe lună, dar o dată pe lună facem curățarea asta a covoarelor din casă și suntem super mulțumiți. Vorbind de purificarea aerului, vă sfătuiesc să folosiți, în loc de foarte mult mediatizatele odorizante de cameră, care încă o dată au foarte multe chimicale în ele, încercați să găsiți arome care vă plac la uleiurile esențiale. Adrian știe mult mai multe pe tema asta, el este cel care tot timpul are grijă. Odorizantele de cameră folosite sunt foarte nocive pentru sănătatea noastră. S-au descoperit că au foarte multe chimicale care pot declanșa cancerul și am spus să evităm. Știu că este ușor, l-ai cumpărat, l-ai băgat în priză, miroase frumos în casă. Ceea ce facem noi este să cumpărăm ulei esențial, este natural. Într-adevăr, este puțin mai scump dacă vrei să miroase bine și să fie chiar bun. Stai să-l arăt la cameră. Da, mi se pare mai simplu. Are un model foarte drăguț pe el. Tot ce trebuie să fac este să-l băgăm în priză. Îl deschidem. Aici, înăuntru, o să pun apă și câteva picături dintr-un ulei, un ulei esențial care poate fi la alegerea voastră. Sinceră să fiu, sticluța asta este mare. Pentru noi avem câteva dintre ele, ne-a ajuns un an de zile, pentru că punem doar câteva picături. Nu, cred că asta o avem de 2 ani sau 3 ani. Eu nici nu mai țin minte. Da, am avut două și le-am alternat. Într-o zi am pus una, într-o zi alta este eucaliptus și cealaltă este lemongrass. Eucaliptus puteți să-l folosiți și când vă doare capul, când aveți o durere de cap, desfaceți puțin, mirosiți și vă trece durerea de cap, vă jur, am probat-o. De asemenea, fiindcă vorbim de uleiuri esențiale seara înainte de culcare, dacă aveți un umidificator în camera voastră sau în camera copiilor, puteți să puneți câteva picături de lavandă, ulei de lavandă, care vă ajută să vă odihniți și să dormiți bine seara. Eu folosesc uleiul de eucaliptus atunci când AJ este răcit și nu poate să respire foarte bine. Pun câteva picături de ulei de eucaliptus în cameră, fie în umidificator, fie în chestia asta. Am observat că pur și simplu eliberează căile nazale. Suntem super mulțumiți de alegerea noastră și uleiurile esențiale sunt întotdeauna de preferat contra odorizantelor din comerț. Dar am o mare rugăminte la voi. Dacă cumva aveți animale de companie, pisici, căței, șoareci, papagali, vă rog foarte mult, aveți mare grijă la cantitatea de ulei esențial pe care o folosiți, pentru că mirosul lor este mult mai puternic dezvoltat decât al nostru și ei pot fi deranjați de un miros puternic de ulei esențial. Deci folosiți în moderație
uleiurile esențiale atunci când aveți animale de companie în casă. Un alt lucru ar fi să schimbați lenjeria de pat măcar o dată pe săptămână. Mai ales vara, pentru că se transpiră mult, fața de pernă trebuie schimbate mai des. O dată la săptămână o facem noi vara și o dată cam la 2 săptămâni o facem iarna. Cred că unul dintre ultimele lucruri care mai îmi vin în cap, și am tras și cu ochiul puțin la notițele mele de pe podea, fiindcă tot vorbim de calitatea aerului și ne-am axat atât de mult pe un aer curat în casă, ar fi plantele. De multe ori uităm faptul că viața pe planeta asta este posibilă datorită plantelor. Ele ne dau nouă oxigenul de care noi avem nevoie și atunci mi se pare foarte normal să avem grijă ca în casă să avem plante naturale. Nu foarte multe, dacă nu sunteți genul de persoană care crede că poate să țină în viață o plantă, atunci încercați cu suculente. Plantele acelea mici cărnoase, care chiar au o capacitate mult mai mare de a absorbi monoxidul de carbon. Nu trebuie să aveți ca mama vasele alea mari, Cu tot felul, trandaferul trandaferul japonez care are 4 metri și trebuie să-l udați cu căldare. Puteți să aveți 2 plante foarte mici, cum a spus Oana, 3 plante, 4 și vă dă un aer curat în casă fără să vă dați seama. Dacă vă preocupați de faptul că foarte des uitați să udați o plantă, încercați să vă gândiți la cactuși. Sunt foarte multe tipuri de cactuși zilele astea, am văzut în foarte multe magazine care sunt mititei și sunt atât de drăguți, au tot felul de flori roze, roșu și nu știu ce și nici măcar nu trebuie scudați atât de des. Când vă aduceți aminte, zici, ups, acum pun apă la cactus și apoi în următoarele 2 săptămâni. Asta este cam tot ce îmi vine în cap. Niște obiceiuri sănătoase pe care sper din suflet că împărtășindu-le cu voi vă ajută. Poate sunt lucruri pe care le faceți, poate sunt lucruri pe care nici nu v-ați gândit că ar trebui făcute. Chiar aș vrea să știu dacă faceți altceva în plus, poate sunt chestiile care nici nu ne-a trecut prin cap. Lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne, pentru că aș fi interesată să știu cum putem să facem mai mult și mai bine de atât. Sunt sigură că poate și persoanele care se vor uita la videoclipul nostru ar fi interesat ce altceva se mai poate face. Dacă credeți că videoclipul nostru este informativ și poate să ajute pe cineva, simțiți-vă liber să-l împărtășiți, să-l share-uiți. Dacă vă plac videoclipurile noastre, nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Asta ne-ar ajuta pe noi să creștem și să continuăm să facem cât mai multe videoclipuri, sperăm, informative pentru voi. Dacă aveți idei de videoclipuri, ceva ce ați dori să vedeți, am aprecia orice sugestie, lăsați-ne un comentariu. Cam atâtea pentru astăzi, ne vedem data viitoare. Bye!